Protestează agricultorii în Franța și în Germania. În Germania, da, țara aceea care e cea mai dezvoltată din Europa. E ca o întrebare am la voi. Dar și oare nu le ajunge lor în Europa și ei prosperă? De ce protestează atâți agricultori și fermieri? Guvernul ne povestește că noi mere și fructe în Europa vindem. Cine să le cumpere acolo? Ia uite cum aruncă agricultorii de acolo merele pe jos, că nu și pot vinde în țările lor proprii europene. Da, și ei protestează într-un hal, așa că să înțeleagă. Nu cum la noi ieșit bieții cu câteva tractoare și au fost umiliți că, uite, au tractoare de milioane, vitele, și o duc prea bine. Încă puțin, meritați din plin, trebuie atât președinția și guvernul umplut cu baligă. Mulți oameni din Europa înțeleg ce înseamnă acest sistem, vor să iasă din Europa și au dat seama cum țara lor este lipsită de suveranitate, este captivă în fața capitaliștilor, care își fac afaceri, business-uri, care fură resursele și pe propriul pământ te pun să stai în chirie. Îți pun 1000 și una de taxe, 1000 și una de legi, iar banii pe care îi fac ei la tine în țară, desigur că îi iau acasă, la ei, în băncile lor. Vreau în Uniunea Europeană, vrem să trăim frumos cum trăiesc oamenii, lumea civilizată. Și iată așa, guvernul actual a prostit mulți dintre moldoveni, crezând oamenii vieții că se duc într-o lume civilizată, neconștientizând că se bagă în gura lupului. Au organizat un concert așa cu japca la un timp de noapte, fără să informeze toți cetățenii în fața președinției, unde au încăput o mână de oameni care consideră ei că reprezintă viziunea tuturor cetățenilor, cât de jostic poate fi. Dar în acest timp, acești oameni închid școli, grădinițe, spitale, tot ce este de stat, sugrumă și pun la pământ. De ce? Păi ca să vină forțele cele private. Și ele, a să-ți pună viața la costuri pe care nu poți să le plătești. Și atunci unica ce rămâne e să apleci capul, să slujești și să-i dai voială. Bogăție n-ai să faci. Европейский ремонт, spuneți voi că, nu? Păi da, căsări ridicate din gipsocarton, niște sisteme metalice bucșite cu sticlă, care dacă sufli în trânsele se răschesc. O leacă de coler, așa, de la flagul și al LGBT, și o leacă de asfalt. Apoi e ca asta e tot ce meritați voi.